Salut! Sunt Ioana Periețeanu și pentru că anul acesta avem un Crăciun mai deosebit, vă propun un proiect video împreună de Crăciun. Pentru realizarea acestui proiect avem nevoie de un părinte responsabil pentru fiecare clasă care va primi câte un scurt video de la membrii Consiliului Clasei. Fiecare elev, părinte și cadru didactic se filmează câteva secunde cum primește și apoi dăruiește un glob sau o altă decorațiune de Crăciun, apoi trimite videoul părintelui responsabil de la clasă. Cadrele didactice pot trimite la profesorul diriginte al claselor cu care lucrează, care apoi vor trimite părintelui de la clasă. Acesta pune împreună toate filmările într-un video reprezentativ pentru clasa lui și la final putem face și un video pe toată școala folosind secvențe din videourile claselor. În următoarele 2 minute voi da exemplu de un video realizat de o persoană și voi exemplifica lipirea filmulețelor folosind Video Editor, o aplicație care vine cu orice Windows, însă aplicații care sunt la fel de ușor de folosit vin și cu alte sisteme de operare. În Windows deschidem aplicația Video Editor, click New Video Project, dăm un nume, o să dau numele clasei, și adăugăm videourile primite de la elevi, părinți și profesori, împreună cu, eventual, o poză de început și o poză de final. Drag and drop în partea de jos Storyboard și le aranjăm în ordinea dorită. Putem adăuga și un fundal audio. Click pe Custom Audio, click Add Audio File și selectăm o melodie pe care o avem, de exemplu Jingle Bells. Marchez ca fiind de la început până la sfârșitul videoului acest fundal muzical, click Done și să vedem ce a ieșit. Pentru a salva videoul, click Finish Video, putem lăsa setările implicite, Export și selectăm locul unde va fi salvat. Asta e tot. Datele propuse pentru acest proiect sunt 7 decembrie pentru alegerea reprezentantului din fiecare clasă, care va colecta videourile individuale, 14 decembrie pentru trimiterea filmulețelor individuale de către elevi, părinți și cadre didactice și 17 decembrie pentru realizarea videoului pe fiecare clasă, astfel încât să fim împreună de Crăciun.